Parcă așa era. Nu. Ce-ul? A doua bază. Da, ne vedem după aia. E la o oră. Ai fugit? Ai n-am făcut, eram până la... Am zis că s-a sunat, îți mai vin acolo. Dacă vă la tine? Vă mâine seara, dar dimineața, vă stau la tine. Am plecat cu ceapă, am plecat să mă duc în măsuri. Am gândit pe din... Hai, mai am ținut. Vedeam teren, nu mai arunca. Haide, mama, hai! Egal? Hai, Hagi! Este un cer, facem. Da. Hai, Nico, hai mai acasă. Cred că la 16. Hai, Bogdan. Hai, Bogdan. Haide. Unul ce? Doi ce? Patru la 1. Doi cer. Intrăm acolo. Unul A, unul B, unul C. Eu zic că așa. Acolo-i 2A. Deci eu zic că mâine avem Ăla scrie 2 în față sau 1. Bravo, bravo. Eu zic că la 16. 1A cu 3. Eu așa cred că mâine la 16. Se face grupă de trei. Au, B, C, noi stăm 1A cu 2A. Uite, urmărește. 1A cu 2A. 1A cu 2A. Da. Sunt 3 grupe, A, B, C. A, au un prima grupă. Locul 1 ia. Se joacă 1A cu 2A. Noi stăm 1A cu 3A. Noi suntem 3. Da, noi suntem 3, da. Scrie că la 16, 4, la 16. 16 înseamnă. Cred că mai e joi al doilea meci, că mai e încă 2 meciuri atâta. Dimineața unul, după amiază unul mele. Hai, Nico, hai! Hai, Nico! Hai, Geri! Hai, Sergule! Du-te! Bravo! Ia pe niște apă. Păi a rămas cu ceva. Nu se... Ce se aude? Nu se uită. Din transmisie? E live? Da. Dar nu se uită. Gol! Corner. Corner. Deci 4-2, nu? Nu. Nu, el venise să-l acopere cu ăla. Era în centru. Dacă îl văd pe joi. Hai, Nico, hai! Nico, bravo! Oleu! Hai, Geri!
La distanță. Becheri! Bravo, bravo, bravo. Hai, deschide, Tot deschide, cu el, tot cu deschide! el. Hai, dă pe... Băi, Nicu! Bravo, bravo, Ahmed! Iar să le... Eu înapoi, auzi. Nu mai are efect. Dar ce vede după ta? Bine. Hai, Kerry, bravo. Dacă avea sistemul. Bravo, Tegule! Hai, Dan! Tu! Bravo, bravo, Ahmed! A scos-o? După mai contrazice. A scos-o. Mai sus, mai sus! Mai sus, Denis! Hai, Nico! Hai, Nico! Hai, Tegule! Bravo! Bravo, pui! Hai, Nico! Hai, Tegule! Sus! Bine! George, cât mai e? Abia început să mai fie. 8 minute au. Câte au rămas, o mai sunt? 8 minute au trecut. Dar ce e mult? Facem o poză după aia cu Simona? Facem o poză. Hai, Denis. Departe, da. Bă, la antrenamente sunt trate să rupă bara aia, dă-mi noroc să-și iese din nou de pe aport. Deci și la antrenamentele care de departe. Hai, Coș! Hai, Coș! Hai, Coș! Hai, Nico! Hai, Kerry! Haide! Haide! Bravo! Tec, tec! Bravo! Schimbă, schimbă, Bogdan, schimbă! Așa, dă Nico! Partea, schimbă! Bravo! Da, dat în minge! Nu era offside, că era în afara cărului. Hai, Teguțu! Tegule! Bravo, mama! Haide, haide, haide! Hai, Nico, hai!
Unde vezi? Unde vezi? Bravo, bravo, bravo! Bravo, Nico! Hai mai cu viață, Nico! Bravo, primește cireș! Cheri, sărit! Sărit! Hai, Nico! Hai, Nico! Au! În față, nu, nu, nu. Haide, dar ce faci? Știi pe aia de la bolți care Hai, altă bocane! Calm! Du-te, Știti, du-te! Hai, Știti! Bravo, copii! Mai spate, mai spate! Nu, se mai spate! Hai, Coți! Hai, Coți! Care mai devine? Sări! Bravo, bravo! Bine, Bogdane! Hai, Bogdane! Eu uite mă câți erau pe partea ala. E bine că se dă la ăla. Bine, bine, Ahmed! Hai, Coți! Hai, Viți, vină la primire! Hai, Viți! Hai, hai, calmează, calmează! Bravo, Matei! Om, ține om, ține la om! Eu! Și ce vrei, mă, să facă de asta? Ce să iasă Ahmed, că e portos. Hai, Coz! Calm! Și partea alaltă, partea alaltă, Nico! Hai! Hai! Haide! Nu poate mai avea.
Să chivează, mă? Care v-am adus. Hai, fost. Hai știți, schimbă fac. Patrick! Hai, Patrick! Hai, Cos! Hai! Penalti! Penalti! Adică direct în picior. Ce te-a zis? Penalti au dat amândoi. Galben! Galben! Tot e ce bate frate, nu contează. Nu dăm galben! Cal bine, cal! Închide ochii și dă la poartă. Nu se concentrează. Bravo, bravo! Nu știu, să venim bară la tine să dai gol? Offside de la același jucător, n-are cum să fie. Păi tot ăla dat. E indirectă, nu offside. Pune-i colegului, că nu știe. Indirectă, tot aia. Că nu e tot aia. E indirectă. De ce te lași mașină? Hai, Matec! Vorbiți, bă! Matei! Matei! Stăm prea în față la prima bară aici. Haideți, bă! Bravo, bravo, bravo! Ne-a dat Hai, Dani! Hai, Dani! Hai, Tegule! Hai, Tegule! Hai, dar se evită unul pe altul, bă, frate! Bagă, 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 bagă! Bravo! Ce faci, mă, Bogdan? O da singur. Bine! Hai, Tegule! Împinge-mă puțin! Intră, mă! Bine! Hai, Era Patrick cu 2 ore. Hai, Tegule! Mai roastă, mai!
Domnul, fă schimbare că ne... Denis! Aleargă! Du-te! Du-te cu dosarele! Bravo, bravo! Aleargă, ridică-te de acolo! Oprește meciul, domnul arbitru! Domnul arbitru! Domnul arbitru, oprește! Oprește! Copil jos, arbitre! Domnul, e căzut copil, oprește meciul! Copil jos! Da, mă, dar țipa de 5 minute. El a crezut că se-l oprește și s-a terminat. Dau copiii acolo, oprește și de-aia. Mai sunt 3 minute. Hai mă, că 5 minute mai... Dă pe poartă! Treci un plan de pe aici? Bine cu plan de el. Bravo, măi! Tecle, unde ești? Ține mingea, ține mingea. Am mai să tragem de timp. Tec! Tec! Gol, gol. Bravo! Bravo! Greu.